Astăzi ne vom juca OnePlus Speed Keyboard Escape pentru că am făcut 200 de abonați și vă mulțumesc foarte mult pentru cei 200 de abonați. Bă, da, adică în primul rând vreau să îmi cumpăr ăsta. Mi-a dat-o. Bromul A. Câți mai am? Ok. Bă, e foarte bine pentru că acum am cu mai mult, pentru că pot să-mi bag chestiile astea. Ooleu. Uitați, pot să-mi bag. Bă, pot să... Uite-te și tu, am 860 asta. Cine e atât la asta? Tot nu știu, bă, acum am numai chestii proste, dar... Da. Hai să scoatem... Nu mă interesează doar miticilele și secreterele. Lăsăm așa. Sau lăsăm doar așa. Bun, și începem în 3, 2, 1. A început startul. Bă, dacă mai era un buton de ăsta de 400, de 30 de chestii să ai. Dacă erau două chestii, mamă, aveam 1000%, mă, ești nebun. 965 am acum cu astea. Dar dacă scot toate astea, oare cât la asta rămân? Gata. Ai Brazil. Ok. Du-te marshmallow-urile. Bă, da, mi se blochează întotdeauna. Ce să mai eu? Bă, puteam să-mi iau asta. Eu zic. Păi mai bine decât să dau reclama, mai bine mai dau Robux și că... Și chiar am, pentru că chiar am 200 de abonați, pentru că stați că mă duc acum la canalul pe mine. 201 am, deci nu vă mint. Deci, mai bine postez cu Rivals, că na, pentru că nu mai fac vizualizări multe cu OnePlus Keyboard.
dat. Doamne, bă, singurul meu videoclip în care am dat în rage e ăla în care am testat toate ele și am fost foarte un prost am fost. De acolo, din... Iau! Iau, uai! Bă, dar nu știu dacă există levelul care vreau eu să zic. Există levelul 1000. Nu știu. Care bărturi există. Bă, hai mă, să lăsim. Hai mă, să lăsim așa că... Bro, voi faceți mișto. Fiți atenți dacă puneam doar chestiile... Uitați câte am. Deci puneam doar chestiile proaste. Să zic așa că le pun pe toate acum. Făceam prea... Da. Secrete, nu? Secrete, fac 300. Le pun doar chestiile bune, că... A. Brazil, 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 Brazil. Brazil, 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 Mamă, mi-aduc aminte când aveam level 200. Și bă! Bă, nu că bă! Mi-aduc aminte când aveam level 200 și aveam 100 și ceva speed. În lumea, în Omblon 2, mă, și eram foarte slab. Mai bine cu viteza mare, dar na, știți? Știți care e șmecheria, nu? Știți care e șmecheria? Mai bine, na. Mai bine spărgeai telefonul decât să, na. Tot îmi dori vai. Pentru că, na. Merită. Pentru că am Robux, să ziceți voi, că n-am. Am Robux. Da. Dacă te uiți la videoclipul ăsta, o să nu te supărat pentru că era asta o mie de ani să vorbesc cu tine, dar eram concentrat la jocul ăla, cum se numește. Roblox Free Fire, cum se numește. Free Fire, așa se numește. Free Fire. Eram concentrat să-i bat pe tot acolo. Dar dacă mi instalez eu jocul normal Free Fire, nu știu să joc Free Fire, doar Roblox și Free Fire. Da, să învăț eu să instalez. Acel moment să nu dăm. O să mor. Skip ăsta. Gata, eu aveam ăla dezactivat, mă. Acum pot să-mi pun orice sunet vreau eu. Mamă, cât de satisfăcător! Juca meu era... Preferatul meu era ăsta. Dar nu. Cu asta n-am jucat niciodată. Șocul ăsta. N-am jucat niciodată. Vreau să-mi iau și niște haine noi. Vreau să ieși și să intru din nou pentru că vreau să-mi iau un ăsta. Vreau să-mi fac un skin. Ce să-mi iau eu de aici? Asta aș cumpăra. Da, că mi-o doream. Asta. Câți mai am? Dar nu mai aici, nu mai arată. Bă, dar jocul cu taste, la un timp, e prea popular. L-au trecut pe stilă burbalonii. La un timp e prea popular.
Deci n-am 0 pentru că n-am dat, că eu aveam 100, na. Vreau să... Uite-te și tu acum. Bă, dar du-te năbii, mă. Îmi doream mult bluza asta lui Stilchestul 3, 2, să nu știu. Bă, eu îi mai spun joc cu taste de... Nu de mult, eu îi mai zic joc cu taste. Cum zice Simplișul joc cu taste. Vasile! Ui, Vasile! Ui, Vasile! Vasile! Ui! Bă, uitați-vă și voi că-mi place mult asta, să mor eu dacă nu-mi place. Deci îmi place mult, rău de tot. What? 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 Adică așa, stai. Bascula! Sunt un prost. Vasile! În lumea lui acasă faci ce vrei tu. Ce-i ăsta nu l-aveam activat, mă? Eu ăsta. Cum se numește? Ce ăsta, mă, nu l-aveam activat. Eu l-aveam la 0 așa ca să nu se ca să n-aud muzica. Am încercat toate setările ca să n-aud muzică. Hai, 3, 2, 1 și... Vreau să vă arăt o schemă. Bă, nu mai Bă, dar mi se blochează telefonul din când. 15 secunde până aici am mâncat. What? Vasile. Deci nu-mi place bluza asta rău de tot. Voi știți de ce mi-o doream, de ce mi-a apărat de 200 de ori și ziceam, nu, spune mă, când fac 200 de ori, gata, bag globul. Da, eu rău să iau mai repede acolo, nu? O să iau mai repede acolo, nu da, rău. Tuți! Ce bine mă simt în bătășei mei, n-ai două șătărăi. Ce bine mă simt în botoșei mei. Păi raptare, dacă se băgă ceva, mă. Item în stoc. Te rog, zice-mi ceva că e ceva bun. Deci dacă îmi țineți ghinion, ne-a stănut ghinion. Ai, fraților, sper că
acest episod. Eu am fost Radu, v-am pupat.